Salutare! Suntem în Oradea astăzi. Am venit să participăm și noi la festivalul medieval, festival care se întinde pe câteva zile, între 4 și 6 iulie, azi 5 iulie, sâmbătă. Am venit noi să vedem ce se întâmplă aici. Suntem exact la poarta de intrare dinspre acel pod de lemn și mergem și noi să vedem dacă găsim ceva să și mâncăm, că nici am foame că nu am mâncat nimic astăzi, și să vedem ce activități găsim pe aici. Ar trebui să fie ceva foarte frumos, interesant. Pentru că am venit cu mașina aici în Oradea, trebuie să o las undeva într-o parcare, așa că o parcare sigură este parcarea asta aici la Independenței. Mers jos la subsol, tichetul este în regulă, este în ordine, civilizat. Am făcut doar câțiva pași pe aici și ghițiți ce? Exact vis-a-vis de parcare este pasajul Vulturul Negru. Nu o să mergem să vizităm acum, să mergem în altă parte mai interesantă, zic eu. Haideți să vedeți. De aici putem coborî către promenadă și putem să o luăm la pas, să explorăm malul Crișului Repede. Foarte frumos. Centrul din Oradea este chiar foarte, foarte frumos. Aici vizita pe aici, undeva acolo în spate, așa, acolo e primăria. Mai încoace este turnul primăriei. Vă recomand, dacă veniți aici să-l vizitați, probabil că o să venim și noi odată și o să urcăm până acolo sus. Chiar este frumos să ai o priveliște de ansamblu asupra orașului. Chiar este frumos. Uitați-vă cum arată. Clădiri renovate, inclusiv partea de jos, promenada pe lângă Crișul Repede. Un pod pietonal foarte frumos, de unde se poate vedea Crișul Repede. Și acolo în spate undeva primăria. Să nu uităm de celebrele lacăte. Și intrarea pe pod din partea asta la altă, a Crișului Repede, chiar foarte frumos podul. Dar am coborât până în tabăra otomană, cred, să vă arăt și vouă. Aceste bărci interesante care au fost folosite ca să recreeze o bătălie dintre otomani și
mai cineva, nu mai știu exact. Aici se pare că o barcă începe să ia puțină apă din cauza luptelor prea intense. Da, din păcate am ajuns prea târziu. Bătălia era programată, cred că între ora 12 și 1. Am ajuns după ora 1, dar nu contează. Aici avem tabăra otomanilor, cred că. Și din câte știu și diseară o să mai aibă încă o reprezentare. Statuia lui Mihai Viteazul, aici într-o piațetă foarte mare, iar în partea opusă este o biserică foarte frumoasă. O să facem 2 pași în interior să vedem cum arată. Hai să facem 2 pași în interior. Să păstrăm liniștea. Pentru cei care doriți ca să vizitați Oradea și vă temeți de locurile de parcare, dacă le găsiți sau nu le găsiți, să știți că aici, exact lângă biserică, o să pun pe ecran cum se numește biserica, există o parcare subterană și am văzut că sunt locuri suficiente, iar exact lângă parcarea subterană este acel pod de lemn care duce la accesul în cetate.
Cetatea Oradea, una din puținele cetăți utilizate și în prezent. Construită în stil teutonic, ea încă și astăzi are farmecul zilelor de odinioară. Se spune despre cetate că nu putea fi cucerită din cauza vastelor rețele subterane de legături cu exteriorul, iar șanțul cu apă al cetății era umplut imediat în caz de asediu. Era umplut cu apă termală prin aducțiuni. Cetatea Oradea a fost și va rămâne un punct important din al orașului Oradea, un punct central al evenimentelor culturale și nu numai. Și acest festival medieval din 2025 a reușit ca să reunească în cetatea Oradea cavaleri, domnițe, meșteșugari, artiști de tot felul care au oferit spectacole, parade, turniruri, ateliere interactive, chiar și concerte. Cu alte cuvinte, toți acești participanți la festivalul medieval au reușit ca să ne aducă o aventură istorică pentru ca noi, privitorii și vizitatorii, să înțelegem foarte bine ce s-a întâmplat și cum au stat lucrurile în acele vremuri. Eu zic că a fost un festival reușit. O atmosferă extraordinară în compania zânelor silvane și nu numai. O plimbare pe aleile prăfuite care șerpuiesc printre corturile celor care s-au stabilit aici pentru câteva zile este absolut uimitor. Legio eterna victrix! Legio eterna victrix! Linea Miles! Linea Move! Un exemplu de îndemânare și artă. Uitați ce obiecte frumoase iasă din mâna acestor oameni. Mă bucură faptul că încă și astăzi cineva se mai ocupă și de această meserie.
Ce mi-a atras atenția, nu vinul, ci pâinea aceea picurată. Da. Gata să fie încălecată. Aici avem expoziția de biciclete de lemn și chiar una foarte interesantă. Am avut o zi încărcată astăzi aici în centrul Oradei. Am participat la festivalul medieval. O noutate anul acesta s-a ținut pe lângă cetate și zidul cetății. O parte din festival a avut loc aici pe malul Crișului Repede, între podul Ladislau și podul Intelectualilor. Podul Intelectualilor este undeva acolo în spate, iar Ladislau este aici. Da, aici pe râu au avut loc bătălii otomane și mai cu ceva, nu știu cine, n-am reușit să aflu, pentru că noi am ajuns prea târziu și n-am prins efectiv bătălia. Aici, de pe malul Crișului Repede, încheie acest vlog. Vă mulțumesc că v-ați uitat la vlog, că ați apăsat butonul de subscribe, butonul de abonează-te. Acest lucru pentru voi este gratis, iar pentru mine contează foarte mult. Încă o dată vă mulțumesc tuturor celor care mi-ați trecut pragul acestui canal de YouTube și ne vedem la următorul vlog.